Bă, cum o chema? A. Andreea o cheamă. Cum îl cheamă? Bobby. Bă, Andreea o cheamă Minecraft. Nica. Bă, Robert. Andreea o cheamă. Unde te dă? Bă, o cheamă Cum îl așa? cheamă pe prietenul tău? Oadeată? Bă, o cheamă. Ce-ai zis? Salutare. Bă, m-a dat pictoare cineva tipul. Adi. Am dat și lui ăla Adi. Bă, nu Andrei m-a dat. Stai, cine m-a dat? A, S, E, G, U, N, D, O, S. Robert. Dar nu mă las. Robert. Tetris. Robert. Dar atunci de ce ai mai spus mai mă joc? Ba da, vreau, dar m-a omorât aia și nu știu unde sunt. Și faci? Sunt un brazilian. Deci mă onorește. Nu știi cum se cade hărât. Da. Nu mă lasă. Bă. Bă. Hai, ne jucăm? Gata, m-am teleportat. Uite-te. Dă-mi Da. Uite-mă. Mă, dar dă-mi sabii. Uite-vă. Uite-mă în fața ta, Adi. Uite-mă. Da. Dar nu te spune de băiatul că știi că nu te dei. Pe cuvânt. Vai. Bă, fură. O să iau și eu câteva mură că n-am nimic. Bă, fură. Serios, acum n-am... Să te dau cu un fir? Păi n-am nimic pe mine, ce nu înțeleg? Cum o cheamă? Din ce? În caldul acolo? Eu zic că... Hai, pa, noapte. Da. Pa, urmărește. I-am zis da, bă. Da, Angel. Adi? Da. Mai ești? Pantaloni, cască și ce mai trebuie? Eu tundoile și fac o casă din lână. De lună. Și acum îmi trebuie Da. să iau ceva, o sabie și... Aveți o grămadă. Sau nu știu Bă, ce să fac. furat. Bă, au furat. Cine? Era. Ah, Te Andrei. omor. Andreea. Robi, Aveți și o mândit. zici nu fure din chesturi. Ei, mai stai așa un pic. Mi-a furat din chestul meu? Topor. Și atâta. Gata. Mi-am luat și eu câteva lucruri. Bă! Stai așa, mă. Aleu, ce oaie! Nu am nevoie oaia, mă. Prea mult. Robert, și apropo, am nevoie de puțină mâncare. Nu, de 15. Robert, apropo de asta, Da, am 10. și eu nevoie Bă, de dacă mâncare. Poți să iau și o mâncare? îi închid. Robert, Așa. El. Tată, mai intră. ce? Bă, dă-i de ăla. Da, și sâmbătă și duminică. Cine? Mă, s-a dat în mine. De ăsta, dă că dau și eu. Am dat și... Nu. Cu am vrut și eu așa să mă joc. Mă, și când ieșim noi la suprafață? Când vreau Hai, vede și ta închidie. nu vreau să stau în căsuță. Asta. Și
unde ieșim? Da, apropo, pe unde ieșim? Te abandonează, băieții. Bă, Pe aici? Nu te Câte abandonează. oi și ce fel de oi sunt, Robert? Te-ți închid. Uite aici. Bă! Mă duc să dau set home. Vreau să dau set home la oi. Că-mi plac oițele astea. Nu îi răspunde. Bă, dar unde sunt oile, bă? Uite aici. Ești cu Robert aici? Da. Robert! Știi că merge să dai și... Ce m-a zis? Și tu știi că merge să dai și... Ce? Mie? Bă, de unde ești? Bă, de unde ești? Da, îmi dai pe Facebook. Afară. Robert! Știi că poți să dai set home mine? Unde ești? Ah. Dacă găsești Bă! o mină și vrei să te mai duci în următoare, poți să... Eu mă duc afară. Oh, ce Cât de super. multe oi. Vai. Ia să faci. Super. Ce? Vreți? Nu? Eu mă uit în ce... El! Eu nu am luat, sincer, acum eu Că a n-am făcut nimic. o găleată. Eu n-am nimic. Eu Și m-a am dat doar, un mic ca să culeg am apă. doar sabie, lopată, târnăcop și topor El. și mâncare de aia de zombie, că am nevoie. Poți să iau cuptorul? Vai, mama! Nu. Robert, am luat și o bucățile alea de Mi-l pun. carne. N-am avut mâncare. Și în rest am tot ce-mi trebuie. Mă duc mâine dimineață să iau voi, dar când se face dimineața, asta e și treaba. Hai, face... Băi! Mă, ți-am spus pentru ultima oară. Adi, nu mai Bă, dă cu sabie. Gata! Pentru ultima oară, Adi, nu mai da mine! Nu tu, Robert, Adi ăsta. Bă, dar... Nu mai Bă! da mine, Adi! Nu! Te urăsc, frate, te urăsc! Te urăsc! Bă! Hai, mă, că acum chiar limit. Îmi scuzi, vreau să dorm. Că și eu dorm mini. Ce vrei să-i fac dacă și el dă în mine? El a dat. Shift. El a dat, nu eu am dat. Băi! Bă, dar asta e chiar rău, nu glumă. Dă într-una. Gata, am dat. Îl omor? Bă, dar dă într-una în mine. Dacă dau și eu, dă și el. Tu ai dat în el. Bă, eu nu dau. Bă, îl omor? Dai în el? Alo. Bă, alo. Eu, bă, dar n-aveți pe să faceți bai și... Mai ești? Băi! Bă, dar dă-mi mine! Până aici! Pentru ultima oară, dacă mai dai, te omor la nesfârșit! Steve. Băi, dă cu sabie. Scuze, Bă, dar tu dă cu sabie. Păi, dar la și el dă în mine! Păi, și el dă în mine! Când o să înțeleagă oamenii ăștia? Iubi, s-a făcut zi! Și cum ieșim noi de aici, Dacă și eu Robert, dau noi cum cu ieșim de sabia. aici? Unde